ajuns în Final Four-ul Ligii Campionilor. Să vedem, mi s-a făcut rău lui Ekeng, a căzut fără să fie cineva în preajmă. Atenție, au țâșnit cei din echipa medicală. Ekeng a căzut pe gazon, a căzut dintr-o dată, s-a și lovit cu capul. Să sperăm că nu nimic grav. Cere intervenția ambulanței, se erau cam departe cei din ambulanță. Momente dramatice aici Ștefan cel Mare. Iată-l pe Ekeng care cade și dă cu capul de gazon. S-a făcut rău mijlocașului dinamovist. Greu încearcă să ajungă ambulanța. Nepregătit. Foarte, foarte greu. Greu de spus ceva, greu de comentat ceva. Nu cred că și-a revenit Ekeng. Este în continuare inert. Nu cred că și-a revenit. Momente dramatice. Ștefan cel Mare. Să sperăm că medicii vor putea să facă ceva. Iată o partidă cu 5 goluri, o partidă care era extrem, extrem de frumoasă. Capătă o altă conotație după acest tragic